Conducem deja cu 3-0 Puncrașov. Primește Gerald Lee. Gerald Lee. D. Brown. Oh, ce frumos scoate pentru 110 kg la doar 2 metri și 1 centimetru. Foarte puternic. Nu iese în evidență prin faze spectaculoase, însă continuă acțiunea, se duce pe stânga Labovici. Pelecanos pregătit să intre în echipa noastră. D. Brown, antrenorul său de acumularea greșelilor. Labovici cere supanou, primește Jonathan Flowers. Pelecanos, fentă bună lui Pelecanos. Flowers de 3. Acest experimentat jucător pătrunde extrem de important și de greu fața unei favorite. N-a mers de Puncrașov. De altfel, singurul coș al lui Puncrașov. A tăiat mingea Kennedy. Echipe românești angrenate. Supărat antrenorul gazdelor, care se aștepta fără doar și poate. Pelecanos pe teren, Runcauskas. Da, doar de afară. Are 9 puncte marcate Geroli. Runcauskas pentru Al-Hagi Mohamed. Mohamed joacă 1-1 cu o intercepție a lui Mohamed. A stat la pândă Mohamed. Vedem contraatacul gazdelor și vine cu mingea în ofensivă Mohamed. În campionatul intern, regulile în Eurocup sunt altele față de greșeală personală a lui Labovici, care nu avea niciun fault comis în prima repriză. Runcauskas nu. Trebuie să ajunge și el la double digits în acest meci în care Brown se odihnește. Prinde ofensiv Zamanski. Primește Flowers, apoi pentru Runcauskas. Meci excelent făcut de ploieșteni la Volgograd. Fundașul rus sub coș găsit. Care de 3 puncte. A fost un semicălic de mână stângă. A pus aiurea. Oh, ce bine merge mingea și Runcauskas. Runcauskas! Doar 8 puncte pentru băieții noștri. Puncrașov ratează, recuperează și din mână i-a plecat rău. Încă un coș. O pasă decisivă, da, într-adevăr, Pelecanos este pe teren. Gerald Lee, gazdele, și joacă repede Kennedy. Kennedy din nou și ratează Keen. Avem 4 contra 3. Brown, minunat! Până la finalul meciului, D. Brown. D. Brown! Fault? Nu cred! Nu cred! Fault antisportiv și coș valabil. Este 78-73! Runcauskas! Runcauskas! Cu o intercepție! Stop shoot de la distanță! Mingea nu intră în coș! Și este fault. CSU Asesof Ploiești reușește o victorie mare, mare, mare de tot.